I-am ascuns soțului meu adevărul timp de 3 ani, iar când a aflat, m-a părăsit. Lucram la o firmă mare de vânzări și aveam un salariu foarte bun. Pe lângă asta eram și respectată deoarece reușisem să devin manager. Eram căsătorită de 3 ani cu soțul meu. Pe el l-am cunoscut la serviciu. El era manager la o altă firmă de vânzări, iar eu am fost trimisă de către firmă să îi propun o ofertă. De atunci ne-am împrietenit, ne-am simțit atrași unul de celălalt și după câteva luni am decis să ne căsătorim. A fost dragoste la prima vedere. Aveam un soț minunat. Era foarte atent, iubitor și nu era zi lăsată de la Dumnezeu în care să nu-mi spună că mă iubește. Chiar simțeam că Dumnezeu mă iubește foarte mult, deoarece mi-a dat un soț minunat. În timp ce în jurul meu auzeam că multe căsnicii se dezbină, a noastră devenea tot mai puternică. Asta până când soțul meu a aflat adevărul. I-am ascuns soțului meu adevărul de teamă că mă va privi cu alți ochi. Însă, într-una din zile, după ce am plecat la muncă, am realizat că mi-am uitat telefonul pe masa din bucătărie. M-am întors după el, însă soțul meu era cu telefonul în mână. Îmi citise mesajul pe care îl primisem de la o bună prietenă, dar nu orice prietenă, ci cea mai bună prietenă a mea de la orfelinat. Crescusem la orfelinat încă de mică, dar în tot acest timp îi ascunsesem adevărul soțului meu. Am făcut acest lucru deoarece știam că oamenii, când aflau că am crescut la orfelinat, mă judecau, mă marginalizau și se îndepărtau de mine. Vorbeau și mă bârfeau pe la colțuri, de parcă aș fi comis ceva grav. Așa că am luat hotărârea să nu mai vorbesc despre locul unde am crescut cu nimeni. Știam doar eu și Dumnezeu. Mă rugam la Dumnezeu să mă ierte pentru că ascundeam acest lucru, dar știam cât de mult mă disprețuiau și mă răneau oamenii doar pentru faptul că am crescut la orfelinat. Când a aflat, am încercat să-i explic, dar soțul meu mă privea cu alți ochi. Mi-a reproșat că i-am ascuns adevărul și mi-a spus că nu mai poate fi cu mine, deoarece asta îi poate afecta imaginea în cadrul firmei. Nu mi venea să cred. Din soțul iubitor pe care îl aveam, devenise un om rece, care mă privea cu mult dezgust. Atunci i-am spus soțului meu: știam eu că dacă îți voi spune adevărul, mă vei judeca și răni la fel ca ceilalți oameni. În loc să vezi partea bună, și anume faptul că, chiar dacă am fost abandonată într-un orfelinat, eu mi-am depășit condiția, am luptat, m-am angajat și chiar ocup o funcție în conducerea companiei. Tu vezi doar faptul că am fost crescută la orfelinat. Nu-mi vine să cred. Am crezut că mă iubești. Acești 3 ani de căsnicie chiar nu au însemnat nimic pentru tine? Iubirea nu ține cont de unde provine cineva, de trecutul său, de familia sa, de poziția în societate sau de bunurile materiale pe care le deține. Iubirea este cu totul altceva. Soțul meu mi-a spus atunci: te iubesc, dar nu vreau să-mi pierd poziția onorabilă pe care o am în societate. Dacă lumea va afla asta, mă va bârfi, iar mie nu-mi place să fiu bârfit. Am plecat de acasă plângând. 3 ani lângă un om căruia îi era rușine cu trecutul meu. După ce mi-am limpezit gândurile, m-am dus acasă și cu mult curaj mi-am făcut bagajele. Mi-am luat o căsuță mică în apropiere de locul unde munceam și nu m-am dat bătută. Nu m-am lăsat pusă la pământ. După câteva luni, după ce a auzit că m-am despărțit de soțul meu, directorul companiei la care lucram îmi făcea adesea ochi dulci. Era un bărbat foarte deosebit, care și-ar fi dorit în orice clipă să fie cu mine, dar i-am dat de înțeles că nu mă mai interesează nimeni. Însă făcea adesea gesturi frumoase, care îmi plăceau mult. Într-o zi, a venit la mine și mi-a spus: îmi doresc mult să accepți, să mergem împreună, să mâncăm la un restaurant. Atunci i-am spus: domnule, merg cu dumneavoastră, dar înainte de a merge, vreau să vă întreb ceva. Ar merge directorul acestei mari companii la restaurant cu o fată care a crescut într-un orfelinat? Iar el mi-a răspuns: desigur. Atunci i-am zâmbit și am acceptat. I-am povestit totul, iar el nu a fugit de mine, nu s-a temut de bârfe sau de faptul că lumea va râde de el. Nu i-a păsat deloc, era îndrăgostit de mine și eu mă îndrăgosteam de el. Când fostul meu soț a auzit că am o relație cu directorul, simțea că înnebunește. Realizase că m-a pierdut și mi-a trimis un mesaj în care m-a rugat să ne împăcăm, dar era prea târziu. Nu îl mai puteam iubi, deoarece mi era foarte clar faptul că el nu m-a iubit niciodată. Morala poveștii: când iubești cu adevărat, nu îți este rușine cu omul de lângă tine. Indiferent de trecutul lui, îl vei iubi necondiționat. Atunci când iubești cu adevărat, ești dispus să accepți persoana iubită așa cum este, fără judecăți sau prejudecăți.
Iubirea autentică înseamnă să fii alături de celălalt, în cele bune și în cele rele, fără a te teme de părerea celor din jur. Dacă ai ajuns până la finalul poveștii, lasă o inimă în comentarii și asigură-te că ne urmărești.